Doamne. Să zică tot poporul, vino, Doamne. Trăiască Marele Împărat. Îl rugăm pe Domnul nostru să intre în inima noastră. Să ne prelucreze inimile noastre. Să ne lăsăm călăuziți de Duhul Sfânt în această după-amiază. Și vino, Doamne. Toți ce îl vezi pe Domnul să-L aștepte cu brațele deschise. Să vină Domnul în viața noastră. Aș vrea ca pentru început rugăm frații, surorile, Domnul să binecuvânteze în privința telefonelor atâta vreme cât sunt în prezența Domnului, să le dăm pe silențios, să nu se deranjați în timpul cuvântului sau în timpul rugăciunii și vrem ca prezența lui Dumnezeu să rămână în inima noastră. Vrem ca Dumnezeu nostru să ne călăuzească pe toți și să ne sprijinească pe toți din Sion. Avem un Dumnezeu mare și un Dumnezeu minunat cu care noi ne bucurăm. Amin. Îl rog pe fratele Miră, Domnul să-l binecuvânteze, să șoară binecuvântarea Domnului peste cuvânt. Amin. Iubitule Tată din cer, în numele Domnului Iisus Hristos, te rugăm ca în vremea aceasta, Doamne, și ca în clipe ca acestea, să vii să ții locul Tău de cinste. Adorăm numele Tău și prezența Duhului Sfânt, de aceea binecuvintează întreaga lucrare, Doamne. Binecuvintă această slujbă domnicească și te rog în numele Domnului Iisus Hristos să lași ungerea Duhului Sfânt în cuvânt, în cântare, în Duhul de ascultare în noi, în orice ființă prezentă, neprezentă, prezentă, care va veni, așează în noi și în toată biserica, Doamne, și în prietenii casei Tale, această sfântă binecuvântare, Duhul de ascultare, potrivit cu glasul Scripturii și fă ca vorba a Duhului Sfânt, a Scripturii, Doamne, să rămână în noi. Numele Tău fie slăvit, fie binecuvântat în veci de veci. Amin. Aș vrea tot ce și-au Scriptura în mână să citim din Psalmul 15, început cu versetul 1, a fost și test. Astăzi dimineață, la ora 10, la programul de rugăciune, vrem să ne folosim și în această după-amiază tot de acest test. Pagina în Biblie 560, începând cu Psalmul 15, până de la versetul 1, Domnul să vă binecuvânteze. Doamne, cine va locui în cortul Tău? Cine va locui pe muntele Tău, cel sfânt, lăudat să fii Tu, Doamne? Cel ce umblă în neprigănire, cel ce face voia lui Dumnezeu și spune adevărul din inimă, ajută-ne, Doamne! Acela nu clevetește cu limba lui, nu face rău semenului său și nu aruncă o cară asupra aproapelui său. El privește cu dispreț pe cel vrednic de disprețuit, dar cinstește pe cei ce se tem de Domnul. El nu-și ia vorba înapoi, chiar dacă face un jurământ în paguba lui, el nu-și dă bani cu dobândă și nu-i amită împotriva celui nevinovat. Cel ce se poartă așa nu se clatină niciodată. Ajută-ne, Doamne, să nu ne clătinăm niciodată după cărările Tale. Chiar dacă vin valuri, furtuni, avem o mână care Dumnezeu ne întărește, care Dumnezeu pune protecția Lui asupra noastră, lăudat să fie Domnul. Cu toții vrem să intrăm în această rugăciune, să chemăm sprijinul Domnului peste adunare, peste cântăreți, peste slujitorii Domnului care vor trece pe aici și chemăm prezența Domnului peste noi, dar cu toții să ne rugăm Domnului. Amin. Venim înaintea Ta, Doamne, Stăpânule, Împăratule, cel Tău frumos în acest moment, binecuvântat în cine. Mărit să fii Tu, Doamne, și onorat să fii, Doamne Iisuse, că și Tine, Doamne, nu este mai mare ca Tine, Doamne. Dumnezeu minunat, Dumnezeu iubitor, Tatăl iubitor, care știe că nu ne vei lăsa. O, ferește, face nevoile tale, Doamne, Doamne, ești un Dumnezeu minunat, puternic, Sana, că Dumnezeu copilul Mesia, să nu ne lași, Doamne, să ne
Mulțumim, Doamne. Amin. Haideți să reocupăm locurile, Domnul să vă binecuvânteze. Și aș dori între timp și ne-am rugat, dacă am fost de o descoperire, de o vedenie din partea Domnului, să dăm pietate Duhului Sfânt, să poată spune, lăudați să fie Domnul. Iar dacă nu vom lăsa să curgă de la izvorul viu, vom lăsa ca Dumnezeu nostru să lucreze El așa cum vrea El mai bine. Vreau ca pentru început, fratele Adi, Domnul să-L binecuvânteze, să laude pe Domnul cu o cântare în inima Lui. Avem un Dumnezeu minunat, un Dumnezeu bun, un Dumnezeu milos. Și ajută-ne, Doamne, să locuim în corpul Tău, așa cum ne spune în Scriptură. Cine va locui în corpul Tău, Doamne? Cel ce spune adevărul din inimă și face voia lui Dumnezeu, așa va locui în corpul lui Dumnezeu, lăudați să fie Domnul. Domnul să binecuvânteze pe seara noastră, Domnul să o întărească. Mulțumim Domnului că Domnul a întărit-o, să ajungă în mijlocul nostru și ne vrem să ne bucurăm cu toții. Și apoi îl rugăm pe fratele Dani, Domnul să-l binecuvânteze, să vină să ne dea un scurt îndemn în partea Domnului, ca Domnul să-l întărească. Amin. Fratele nostru, așa cum am anunțat, Adi, să laude pe Domnul cu o cântare și apoi vom continua. Amin. Slăvit să fie Domnul! Nu doresc să fiu decât un simplu om și să fiu plăcut înaintea Ta. Chiar dacă cei din jur m-au părăsit, Tu rămâi mereu tăria mea. Dar când cei din jur m-au părăsit, Tu rămâi mereu tăria mea. Mai bine simpli și smeriți și de Dumnezeu iubiți. Mai bine simpli și smeriți și de Dumnezeu iubiți. Numai Tu, Iisus, mă placi așa cum sunt. Când e greu, doar Tu mă întărești. Te
greșit. Am văzut a tale îndurări, m-ai iertat și atunci când ți-am greșit. Am văzut a tale îndurări, mai bine simpli și smerit și de Dumnezeu iubit. Mai bine simpli și smerit și de Dumnezeu iubit. Și acum biserica, dacă vrea să fie așa. Mai bine haideți încă o dată, mai cu putere. Și acum încă o dată, de ce nu primește cântarea de toată inima? Mai bine simpli și smerit și de Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu! Amin! Frați și surori, mulțumim lui Dumnezeu că în această seară suntem în casa lui de rugăciune. Îi mulțumim lui că Cel s-a îndurat de noi, ne-a binecuvântat, ne-a purtat povara și încă ne-o poartă, slăvit să fie Domnul. Aleluia! Și astăzi, prin bunătatea Lui, suntem ceea ce suntem. Suntem copiii Domnului, slăvit să fie numele Său. Amin! Vreau, frați și surori, să citesc un text și să împărtășim